Am hotărât să-mi fac puț forat. Am plătit foarte mult la apă, am udat în grădină și am decis că e mai bine așa. Am ales locul unde vreau să forez și cel care îmi va fora mi-a zis că trebuie să fac lângă o gaură, să-l scute și pe el de treabă. L-ajut practic, mi-e vecin. O gaură unde el va, nu știu, va pune apă, va circula apa pe care o injectează, ceva în genul ăsta, habar n-am, o să văd eu atunci când va fora. Deocamdată, primul pas e să sap. Ei. Ei, dar după aia cu apă. Hai că-mi vine apă. Mă, dar ce e mare? Gipsul. Îmi forez puț, mă ajută un vecin cu o instalație făcută de el.
pentru a grăbi puțin treaba și pentru că nu e o greutate suficientă care să apese pe țeava care intră în pământ. Vecinul meu a făcut un sistem de pârghii. Practic când tragi de maneta asta, împingi motorul și implicit țeava în pământ. Ingenios. Și a ajuns la 8 metri și acum îi schimbă sapa asta. Care e ideea? De ce schimba sapa asta? Să roade mai bine asta, clipta aia, care este mai tare. Sapa aia nu mai roade, se încarcă și nu mai... Ia, cum s-a încărcat asta, prima pe care a avut-o. Și cu o clisă, cu un pământ foarte tare, foarte argilos, puternic lutos, un lut foarte tare. Practic un fel de plastilină. Cu sapa asta ar trebui să ajungă până la capăt, practic undeva la 18 metri. Acum bagă aia, bagă în țeavă. Asta e un sistem de siguranță. Practic, în felul ăsta nu scade țeava în puț. După câteva zile de pauză, și-a găsit din nou timp vecinul să vină să mai lucreze la puțul meu. Din câte am înțeles, o țeavă de 6 metri ascuțită la un capăt și cu multe găuri în partea de jos va fi bătută acolo în stratul ăla de piatră în care nu am mai putut să sape, și ca să o bată va folosi astea, celelalte două țevi, o structură piramidală, 3 țevi și tare curios pentru ce sunt astea la alte. Un motor cu o șufă, un scripete și nu, el nu o să ne ajute, dar ne încurcă, și un compresor pentru a scoate
ce s-a colmatat acolo.